Gustăm. Facem micre. Bun? Melinda? Nu. Că pâine? Hai, mă. Și? Bun. Uite și pe ăsta, ce faci, mă? Nu merge camera video, mă, ca lumea. Dar nu știu de ce nu e bun. Nu pornește câteodată... Mă, de ce ăla e așa prins? Alina? Care? Uite acolo. Jos, mă, acolo la braț. E pentru noi sau e pentru Alex? Ce era, mă? Alex! Bă, tu, ia dormă în post? Tu ce faci acolo? Nu merge camera video, uite, și încerc acolo. Hai, Nu mă, se ia, știe pentru tine, ia pentru dormă în Alex, post? pentru Florin. Mă, 5. Încet, mă! Wow! Ce zici? Ha? Iar au venit moșul, mă, Iar a frate. venit, mă, moșul, mă? Deci astea cred că lui domnul Tudor o să-i placă rău de tot. Tudore! A venit moșul la tine! Da! Știam! Ce frumos! Fie ca lumina sărbătorilor să vă rămână aprinsă pentru totdeauna, venirea lui Hoc să vă aducă veșnic bucurie. Zăpada nouă, pură și albă să vă cădească și totul, iar cântecul clopoței voioși să vă alinea usa aceasta dacă va fi înțeleasă spune. Bună! Frumos! După ce pun eu mâna să nu iasă bine? Ce? Ce mă, că nu? Florin, Valentina și Florin? De unde Dumnezeu? Și că Florin, Valentina și Florin m-a dat, deci nu pot să cred. Băi, frate, mi-e trebuia să mă las să mă îmbrac. În momentul ăsta te văd? Eu mă la bucătărie. Complicitate, săptămână și Complicitate la două. maximă. Deci nu pot să cred. Asta a fost? Crăciun fericit!